Hai să Până la casă. Ce, fisa? Da. Băi, pe mine, băi. Eu știi tot știi că eu n-am măgit. Știi că eu n-am măgit, dar vai tu numără. Eu n-am încredere în trâns. Băi, la cardul ceala, acolo e gard de tablă alb. Număr cât faci până acolo. Număr cât faci. Pui mâna pe iară, ia ca tablă de apă. Ia ca până acolo, ia ca după măriforul, ia ca e gard. Noi să numărăm cât faci până acolo. Zi, spui cât... Mă dau jos, da, mă dau jos. Stai, cum să fie. Ia de aici. Da, ia de aici. Până la gard, pui mâna pe gard. 2, 3, 5. Filmează-l. Ce tu după dâns? Da. Acolo e acolo. Cât ai, mă? Ia stai o leacă! Eu am de pași, dar nu de îmbrânci. Așa e story, dar Ce te la parte? băi, pași, nu înturi! Băi! Băi, pași, pași! Tu și eu tu știi ce comentez, mă. Da, 20, până mă la gar, 20, stai. Ce prânciscă de dură! Eu n-am până drăgică, eu n-am până... Stai, ca bine, Ce dură să nu numără? nu, stai, gândă, n-am Stai o leacă, băi! Ce urmă? te gard în parte. La bale, eu te gard. Băi, nu mâini! Gen, e ok. Mai gard în bale. Băi, ce-ai pus mâna pe gard? Nu ai pus mâna. Nu pus mâna. Cum, sunt? Băi, E, stai că auzi vin la valea asta. Gen, trebuie să pui mâna pe gard, atunci ia spui cât faci. Ia, Vale, unde băi, gard, acolo? din Mutic, vale, băi. ia, băi, e, de scris mutic. Păi tu nu mergi când pui mâna, aici la nu-i patru. Da, aici nu se văd cum aș fi dat. Nu e ca... Eu la cel din vale gard, băi. La cel din vale, Nu, băi. uite acolo. Eu de gard, cel din vale. Aia mă, stai acolo și eu aici, și ăla să iei prin centru. Nu e ca de mare de gras. A putut până la gard, cel din vale, spune mâna și măsoară înapoi, așa ți-o dus. Ei, cum îți dă sticla, mă? Nu? E, păi așa nu-i bune. Nu, nu, așa. Pui mâna pe gard, băi. Și ții minte cât faci până acolo. Câți pași ai? Dăm. Câți pași ai? De... Băi, câți pași ai? De să dau cât ai. Metri ori. Pași, nu mai metri, nu-ți mai dai eu cu ruletca, tu mai ții minte cu ruletca. Nu știm că țin minte. Băi, dau eu metru dacă tu până, băi. Давай, dă. Băi, să o prăpădească, îi trebuie. Nu, dar la gard din Tu vale. ține. Da, hai. Hai să Băi, de-aia să rupă, uite, îi trebuie, dă-i paci, fă cu pasul, băi. du-te din vale, Crede cu pasul, băi, tragi un să coace, băi, nu. Hai. Hai, du-te. Băi, pași, nu mâini brânci. Nu, Ia dați-o la parte. Ia că dice, dați-o la parte. Hai, Joni. Băi, ia să rupă ruletca, Da, te trebuie, pus 20-30 lei. Da, din dea. Așa, dă-i în zadni, în coleacă. Da, Joni, da, da. Hai. Hai, Joni, la vale, hai. În zadni, așa că e normal. El am un fel de proiectant. Ce-ați tras telefon și pe aici? Pe aici trebuie să tragi voi telefon? Trage, trage. Să ducem și corobocă să fac. E ca Băi, dă una pe ca să Aici, Ivor. Asta e neudobie. Dar cum e hata așa? Дяка Дижа, ну, синогуато. Așa, ia. Până la gardă, nu mă răzgândesc, gata, moțeam le duce. Haide, Zonel, și chiar... Îi s-o ruși, eu-ți spun. Ui, îi s-o ruși și-ți fără în capul. Gata că îi s-o ruși ei.
Vrea să rup e ruletă, eu și eu am mâncat la bulgur. Ei prin ghie, Frate, țineți după până în gard. Ei prin ghie. Băi, cu pasul, băi. Ei ruletca. Băi, ruletă coastă bani, ce vă trebuie să format aici? Băi, cu pasul spune, băi. Asta doai să s-o rupă ea, mă, băi. Ia că o iei frântă, da. Numărul. Nu-ți mai spune numărul câți pași. Cam un pas, e normal. Cine al credeți, voi? Păi n-am crezut. Vă dau vouă la metru cablu de la pas, te îmboli. Băi, tu să mă prind acolo. Nu. Prinde împrejurări, nu mai pune pe mine. Băi, capul ăla trebuie leacă mai sus, la tine. La mine? Da. Hai mai sus. Și cât? Cât ai? Aici? Cât arată? Uite la cei noștri care sunt mai măscate. Mine nu A, trecut. generos. Ia uite. 1,50. 1,50 precis, ia mai uite odată. Nu scoală în picioare, că vezi. Ia ca uși, Dișa. Ia stai voi să locului. Ia uite încă o dată. Eu nu-i dau drumul. Ia n-ada-l încoace să mă uit eu. Ada la mine. Ada la mine să mă uit chiar, cât e acolo. Ia. Dar dacă... Ala diet, 1,50. Dă-i drum amuia din nou, ia. Cât-i? 1,50, băi. Ia, dă aici, dă aici. Ia uite mai gine, băi, și mă zaibește. 1,40. 1,40 acolo. Dar tu și Amuia, ia n-am... Dar tu ai zis 3,50. Cum nu mergi? Cum să-ți dai să-i batlașca de Amuia, pe? de măsurat el până în gard, să ducă. Ia număr cu pașii, poate mai corect nume. Băi, ce mă duc eu? Ia nu, uite, până la gardă au mai rămas încă 10 metri. Hai numără cât au mai rămas. Davai. Dar pe la care? Dar, Ia uite, cât au mai rămas până la gardă. aici? Nu, băi, Nu, ia acela de șer, acela de șer. Ia acela de șer. așa la alb, băi. Ia acela alb. Și ia că îți dă, vine omul cu bătlașca mâine. Pașe numărei. Păi dacă îți dă cu meniu, îi venit pula așa. Ia taci, băi, cum să mă joc. Uite ca așa. Ia ca așa. Una, două, N-ai, n-ai asta în loc de rulet, că O! până în gardă. N-ai cu asta în loc de rulet și noi pe urma să măsurăm cu ruletca. Pe dânsa așa să fie. hai tău, Da, Da, ia ca așa. da. hai tău. Ia ca cu asta așa. Asta e ruletca, asta e ruletca. Ia că n-a ruletă. Ține de la 1 metru de acolo. Ține ruletca și o măsori cu ruletca. Așa, tot din gard. Trage-o la gardă să ajungi. Ia măsoară cât o rămas. Ia să ajungă, da. Mai Acum, să noduri. Dă vreo 2 frumos. Ia uite câți metri au rămas. Du-te la gardă. Hai trage, uite, și n-ai teagă. Trage că n-a să rupă, nu te temi. Trage. Trage, uite. Să rupe asta, ui. Trage mai tare, cu forță. Poți trage o ghiță. Trage mai tare, ui. Trage bine, mă. E, tu și chiar te faci. Davai. Încă o lecuțică, încă o leacă. Dă-i drumul, ui. Hai, ieși ciorul de aici. Dă-i drumul. Hai că i-am dat drumul, E stai din trânsa, nu mai... E din trânsa, stai. Apu, n-avem topor. E din trânsa, stai. Ia ca tu, eu cu ăia stau eu cu alea. Haide, cojiță, nu-ți pot să-i străjim leagă, mă. Dacă eu mai trag, e stai. Trage-o și să o măsurăm de la gardă. Da, uei, trebuie acolo. Asta Stai. are 5 metri fix. Tu nu mai tragi? Hai să o
cine ești voinic? Nu, că tare s-a dus mai de... Și tros așa, și de ce răi? Trage, cum ai țiază. Nu de face, ajunge la vamă. Asta încă eu, dar acum, dacă mă tale și că dânsa cum? Trage. Trage. Hai ca spiet. Ia ca muia trage. Cartia, să spune. Ia ca ies, încoleacă. Ele din rădășină. O ieșit sfecla. Așa, hai ca masa ajungă. Asta ajung. Acolo zic să duce, băieți. Să duce ca pot și eu. Dar la asta ajung, să ajung. Duce la gardul cap cealaltă. Haideți la gard cu captul. Și măsoară, vezi cât. Eu ce omul ți-a dus bătrașca muia. El dacă o aduce, apoi el nu pot să răspund. Hai, să ne urmă soră și fută. Ce-ți măsură? Vreți măsori? Tătit, îmi pare asta. Orică aici, să-l dau într-o parte. Nu rămas mult, Janel. Uite până la gard este o lecțică, Janel. A, până la gard. Cât eu nu sunt așa. Duli. Băi, aici duli mi-e mult. Las că merg. Давай merg. Hai, du-te până la gard, spui câți metri și... Eu la asta merg. Și-o давай дальше. Давай дальше. Давай дальше. Apoi de acolo numără până la gard, cât o mai rămas. Băi, nu, asta nu eu. Eu merg înainte, noi. Tu dacă ceva ușit cineva, da, nu? Eu nu pot să merg înainte, Uite, băi. ce intrați în casă, acolo nu pe ușă. Trebuie pe ușă, ce intrați ăla? Ei, dacă mine m-au invitat, nu așa Părinții, dar trebuie străbiți făcut. Dacă mine m-a invitat, nu? Da, două rânduri cu noi. M-a invitat alături așa, hai că aveam cât pompă. Și când i-am spus, băi, nu pot, nu aveam ce cu mine, pompă. Janel, haidem acasă. Băi, Gicu, hai, haidem. Hai cu mine soasa. Haidem cu mine. Tu poți, tu aveam ce Hai, hai. Băi, hai cu mine soasa. Hai omul să-ți dai... Ой, да, trebuie să ușidim piesele. E ușide, măi, dar hai. Îi ușidim, lasă. Давай de toarnă. Hai acolo și... Hai că toarnă. Dar și n-ajunge cheșca. N-ajunge, polobocul. Ei, cum n-ajunge, cum la matalei, turnaș, ajungi, dar mâine n-ajungi. Băi, brat, hai, haidem cu mine soasa. Ei, Băi, gata, noi ne ducem acasă. Давай. Tragi. Все, давай. Дай goodbye. Давай, goodbye. Давай, tragi. Давай. Hai zi, noroc la test. Hai, lasă-i, давай, tragi. De ce stragă? Ce mâca. De mâca? Trage-o tu. Dar Haide, scoală-i. Leana, ai să tragi?